bine ați venit! Vom avea parte de o seară mai specială și spun mai specială pentru că Centrul de Consiliere Mama vine în întâmpinarea femeilor care trec prin criză din cauza unor sarcini nedorite sau a declanșării sindromului post-avort. Dar Centrul Mama nu se ocupă numai cu aceste lucruri. Vom afla pe parcursul acestei seri cu ce se ocupă Centrul Mama, ce oferă publicului sibian și nu numai, și vom afla foarte multe despre foarte multe departamente în care se implică consilierii de la Centrul de Consiliere Mama. Ce vom face în această seară? Probabil că v-ați întrebat, așa cum am întrebat și eu. În această seară vom servi masa, vom socializa, vom încerca să ne cunoaștem în măsura în care așezarea la mese ne permite acest lucru, pentru că principalul nostru scop este să cunoaștem Centrul de Consiliere Mama. Apoi vom avea invitații aici la microfon care ne vor povesti multe lucruri și eu sunt curioasă să aflu despre ce este vorba la Centrul Mama, cu toate că în mare măsură știu din legăturile pe care le-am avut până acum. Dar ceea ce este important de spus acum, la această oră, este: bine ați venit! Vă invităm să petreceți un timp frumos și îl invit pe domnul pastor Radu Câmpeanu la microfon, dacă este, pentru o rugăciune de început. Toate lucrurile frumoase și bune se încep cu rugăciune și mai apoi dorim să servim masa. Este ora 7, puțin trecut după ora 7 și cam asta este ora la care ne recomandă medicii, nu-i așa? Să servim masa, nu mai târziu. Domnul pastor Radu Câmpeanu. Cu respect vă invit să ne ridicăm și într-o atitudine de reverență înaintea lui Dumnezeu să cerem binecuvântarea Lui peste strângerea noastră. Tatăl nostru care ești în ceruri, înaintea sfințeniei Tale venim și îți mulțumim că de la Tine se coboară orice dar bun și desăvârșit și îți mulțumim tare mult pentru lucrarea frumoasă pe care cei care sunt parte din Centrul Mama o fac. Te rog să-i binecuvintezi. Binecuvintează-le pe toate care lucrează acolo cu multă înțelepciune, putere de la Tine și pentru că Tu ești dătătorul vieții, te rog să faci ca această viață să vină în fiecare dintre cele care pătrund în acest centru. Mă rog să binecuvintezi și strângerea noastră, binecuvintează darurile de mâncare pe care le primim din mâna Ta. Te rugăm deopotrivă să binecuvintezi și acest local și tot ce se face încredințăm în mâna Ta spre gloria și onoarea numelui Tău. Spre gloria Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh ne-am rugat. Amin. Amin.
mâncarea și discuțiile de la mese. Pe mese mai sunt și prăjituri. Nu e indicat din punct de vedere medical, dar așa suntem noi, ne place dulcele. Așa că puteți continua să savurați ce mai este pe mese. Noi, între timp, am pregătit programul care va urma. Avem un vorbitor care vine tocmai de la Cluj. Este vorba de domnul dr. David Ile, care este medic pediatru și președintele Fundației Clinica Provita din Cluj. Are o experiență de 18 ani în lupta pentru viață și este unul dintre colaboratorii cei mai apropiați ai Centrului Mama din Sibiu. O să-l invit pe domnul doctor aici în față. Bine ați venit din Cluj, bine ați revenit din Cluj. Și înainte de a-i mâna microfonul domnului doctor, știm că există locuri care nu au vizibilitate datorită acestor stâlpi din mijlocul sălii. Dacă doriți să vedeți ce se întâmplă aici în față, puteți să vă mutați scaunele, nu e nicio problemă. Îl ascultăm pe domnul doctor David Ile. Mulțumesc frumos și mă bucur din toată inima că sunt în seara asta cu dumneavoastră. Astăzi e 9 martie și e o zi după 8 martie, care se numește că e ziua femeii. Și femeile încă merită să fie sărbătorite. Sunteți de acord? Păi sigur că suntem de acord cu toții, pentru că fiecare dintre noi existăm astăzi aici pentru că am avut o mamă. O mamă care ne-a dat viață și eu am o poveste specială cu mama mea. De fapt, am un erou în viața mea și eroul ăsta e feminin. E mama. Pentru că eram a 7-a sarcină la mama mea, când mama s-a dus la medic să fie luată în evidență, doctorul i-a spus: tu proastă, ai 6 copii, ce-ți mai trebuie încă unul? Și mama i-a răspuns foarte simplu și cu o demnitate extraordinară, de care mă bucur întotdeauna când am ocazia și îmi place să spun asta. Mama a spus: toți copiii care mi-a dat Dumnezeu se vor naște. Și sunt astăzi aici din cauza ei. Ăsta e motivul pentru care mama este eroul meu cel mai mare. Și după mine, mama a mai născut o fiică. Așa că îi de 2 ori sau de 8 ori erou. Și sunt tare bucuros că pot să spun asta și pot să mă laud cu mama mea ori de câte ori am ocazia. Astăzi suntem aici să sărbătorim viața. Și nu-i nimic mai frumos decât să alegem viața. E atât de actuală însă și așa de necesar să putem să ne gândim la asta într-o societate și într-o lume în care toate lucrurile sunt puse la chestionat. Și valorile care ne-au condus până acum ajung să devină din ce în ce mai fluide. Oamenii ne învață că n-am gândit bine și că ar trebui să reconsiderăm. Dar pentru că eu sunt un om de modă veche, am să vin să vă dau, să încep cu un citat vechi din calea afară, dar care sună perfect, de parcă mi l-aș fi ales cu foarte multă grijă. El se găsește în cartea Deuteronom, la capitolul 30, versetul 19, și spune în felul următor: iau azi cerul și pământul martori față de voi, față de tine, că v-am pus înaintea voastră, v-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta. N-am inventat afirmația asta, am schimbat-o un pic, că mi s-a părut un pic cam tare, dar acum o să vă citesc exact cum scrie, cel puțin în varianta mea de traducere, și zice: iau azi cerul și pământul martori împotriva voastră, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta.
Vedeți dumneavoastră, după izgonirea lui Adam din Eden, moartea a început să-și facă loc în viața omului. Și imediat după izgonire, primul eveniment care e relatat de Scriptură este accidentul cu moartea lui Abel. Ceea ce mi se pare interesant este că societatea a început să experimenteze moartea chiar din clipa respectivă. A fost o lungă perioadă în istorie în care n-a fost niciun fel de lege, sau cel puțin n-a fost o lege menționată. Din Geneza până în Exod, capitolul 20, legea era legea bunului simț. Și parcă nu trebuia nimic să fie reglementat. Dar totuși, pentru că viața era extrem de amenințată, Dumnezeu s-a văzut obligat, sigur, în ghilimele, s-a văzut obligat să reglementeze o atitudine și o comportare a omului vis-a-vis de viață. Și în Geneza, capitolul 9 cu 6, spune: dacă varsă cineva sângele omului, și sângele lui va fi vărsat de om, căci Dumnezeu a făcut pe om după chipul lui. Asta înseamnă că ori de câte ori lucrurile nu merg bine, ai nevoie de o reglementare. Dacă lucrurile merg bine, n-ai nevoie de lege. Abia după vreme, când oamenii au început să experimenteze foarte mult rău, Dumnezeu a venit cu o lege pe care o știm astăzi ca și decalog și în care porunca 6 spune să nu ucizi. Dar înainte de asta, pentru că viața era atât de amenințată, a fost nevoie să se dea o reglementare anterioară în care Dumnezeu a spus ceea ce v-am citat mai înainte. Deși consecințele păcatului începeau să se simtă în sufletul și în viața omului și moartea a început să-și facă rostul, Dumnezeu a fost întotdeauna un apărător al vieții și a cerut tuturor oamenilor să aleagă viața. Marin Preda își încheie cartea lui, Cel mai iubit dintre pământeni, cu o afirmație interesantă și el spune: dacă dragoste nu e, nimic nu e. Eu vreau să parafrazez ceea ce a spus Preda și să spun că dacă viață nu e, atunci nimic nu e. Și oare la cine ar ajuta toate bogățiile pământului, la cine ar ajuta toate talentele și toată frumusețea pe care Dumnezeu ne-a oferit-o dacă nu ar fi viață? Viața e condiția esențială ca să existe toate celelalte. Așa că încurajarea pe care Scriptura ne-o face este o încurajare extraordinară. Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta, iubind pe Dumnezeu, pe Domnul Dumnezeul tău, ascultând glasul Lui și lipindu-te de El. Viața omului îi sacră și nimeni nu are voie să se atingă de viața omului. De ce e sacră? Știți, probabil cuvântul sacru are două conotații. Una de lipsit de păcat și a doua de dedicat lui Dumnezeu. Viața omului îi dedicată lui Dumnezeu. Că Dumnezeu e Cel ce a făcut-o, El are dreptul să o încheie și în consecință viața omului îi sacră. Oricine atentează la viața omului, atentează la chipul lui Dumnezeu și are un adversar care e foarte incomod și foarte inconfortabil pentru oameni. Ca să vedem cât de prețioasă e viața omului, trebuie să ne gândim la câteva lucruri. În primul rând, să ne gândim modul în care Dumnezeu a creat viața. Toate lucrurile pe care Dumnezeu le-a făcut și pe care noi creștinii le credem, s-au făcut că Dumnezeu a spus și s-au făcut. Când a fost vorba de om, Dumnezeu a făcut două lucruri speciale. Pentru că a vrut să-l facă pe om după chipul lui, după asemănarea lui, care sigur rămâne să înțelegem ce înseamnă treaba asta,
Dar a făcut două lucruri speciale. S-a aplecat, a lucrat cu mâinile lui ceva din țărână, și asta are foarte multă semnificație și înțeles științific, dacă vreți. Toate elementele din noi se găsesc în pământ. Ne-a făcut din țărână și în cele din urmă a făcut un lucru absolut extraordinar. A suflat în noi suflare de viață. Ceva din Dumnezeu a ajuns în noi. Dacă aș sta să mă gândesc din punct de vedere biologic ce a însemnat asta, poate că a pornit mașinăria ribozomilor care sintetizează proteine, sau o spus mitocondrilor, hei, produceți energie de acum încolo. Nu știm ce a însemnat treaba asta, dar ceea ce știm foarte clar este că niciodată viața nu s-a întrerupt de atunci și fiecare din noi purtăm acea suflare din Dumnezeu, care nu se va întrerupe niciodată decât atunci când Dumnezeu o să retragă înapoi. Până atunci, fiecare dintre noi avem suflarea de viață de la Dumnezeu. Și pentru cei care, și am înțeles că sunt aici și medici, pentru cei care înțelegeți lucrul ăsta, sunteți de acord că viața n-a fost întreruptă niciodată și că de la Adam noi toți purtăm genele lui Adam, de la Dumnezeu noi toți purtăm suflarea lui Dumnezeu și asta îi viața. Viața e un dar de la Dumnezeu. Dumnezeu nu doar că a creat viața în modul în care a creat-o, dar a creat-o cu scop și l-a făcut pe om să stăpânească peste toate vietățile. Și i-a mai dat libertate. Atât de multă libertate încât omul poate chiar să-L refuze pe Dumnezeu. L-a făcut pe om atât de special încât i-a dat voință liberă. Doar Dumnezeu are voință liberă. De asemănăm cu Dumnezeu, că suntem liberi să facem ce vrem. Sigur, cu competențele și cu înțelegerea pe care o avem, dar fiecare dintre noi suntem liberi. Putem să alegem viața sau moartea. Nu ne constrânge nimic. Chiar că Dumnezeu ar putea să ne constrângă, a dat omului atâta demnitate încât îl lasă să aleagă ce vrea. Și nu există nimic care să stea împotriva alegerii omului. Dumnezeu nu vrea un roboțel, vrea o ființă liberă care alege să-L iubească pe Dumnezeu. Mai mult decât atâta, atât de prețioasă e viața omului, încât Dumnezeu a decis să dea totul pentru om. Atunci când omul a fost izgonit din Eden, Dumnezeu n-a fost bucuros de asta. S-a dus după el, l-a căutat peste tot, prin toate căile lui rătăcite și l-a găsit la Golgota, unde l-a recuperat pentru totdeauna. Și i-a dat o perspectivă nouă, i-a promis o împărăție specială, care e mult superioară Edenului, pentru că în împărăția lui Dumnezeu nu va mai fi ispita păcatului. Ne vom fi săturat în viața asta de păcat și vom dori să avem o realitate nouă. Și atunci, dacă Dumnezeu a dat tot ce avea mai scump, pentru că așa spune, acesta e Fiul meu în care îmi găsesc toată plăcerea, pe El l-a dat pentru noi ca să ne scoată din statutul în care eram. Dacă l-a făcut așa de special, dacă i-a dat libertatea deplină, un teolog rus spunea că noi am fost făcuți în așa fel încât Hristos, Fiul lui Dumnezeu, să se poată întrupa. Asta este un lucru absolut extraordinar. N-am fost făcuți ca pomi, nici ca alge, nici meduze, am fost făcuți ca oameni. Pentru că așa o considera Dumnezeu că asta e dimensiunea, asta e forma, asta e structura în care Fiul lui se poate întrupa. Atât de special e omul, atât de special e viața,
Și Dumnezeu ne-a făcut așa cum ne-a făcut, ca noi toți să putem să ne bucurăm de viață. Sună foarte bine, așa-i? Și noi chiar ar trebui să ne bucurăm de viață. Și noi chiar ar trebui să fim apărătorii vieții. Dar am să fiu un pic rău cu dumneavoastră în seara asta. Știți câți copii au fost rupți în bucăți astăzi în Sibiu? Copii, nenăscuți, cei mai nevinovați din compatrioții noștri. Știți câți? Uitați-vă în anuarul statistic și veți vedea că dacă scoateți sâmbetele și duminicile în care nu se fac avort, că doctorii li frică de sâmbătă și de duminică și de sărbătorile legale, veți constata că în Sibiu au murit oficial cam 6 copii în fiecare zi. Ieri, alaltăieri, în fiecare zi, mai puțin sâmbătă și duminică. 6 copii. În primii 8 ani după Revoluție, am fost capabili să lichidăm dintre semenii noștri 5,4 milioane de copii, care înseamnă populația Transilvaniei. În ultimii 50 de ani am lichidat 22 de milioane, mai mult decât actuala populație a României, care e 19 milioane 940 de mii. Oare înseamnă ceva asta? Mai ales pentru noi care suntem creștini, ar merita să facem ceva ca să apărăm viața? Aici avem niște pionieri. Avem 2 oameni, 3 oameni, 5, 10, nu știu cât sunt, la Centru Mama, care vreau să stea în spărtură și să vorbească viață. Și dumneavoastră sunteți astăzi aici și mulțumesc că ați venit să dați o mână de ajutor ca să salvăm copiii care sunt amenințați de moarte. Pentru că se cuvine. Pentru că noi avem viață. Și dacă avem viață, Dumnezeu ne cheamă să fim un grai pentru cel mut. Să stăm pentru cel și să ne luptăm pentru cel ce e gata să fie junghiat. În seara asta, asta e provocarea. Dacă avem viață, hai să dăm viață. Dacă putem să ne bucurăm de ceea ce ne-a dat Dumnezeu, hai să facem și altora o parte împreună cu noi. Mulțumim domnului doctor David Ile. A fost o pledoarie pentru viață, ca de altfel întreaga noastră întâlnire din această seară, pentru că atunci când vom ieși pe ușă, cred că nu vom uita niciunul dintre noi că viața merită să fie apărată și fiecare putem fi un astfel de apărător al vieții. De aceea ne și aflăm aici. În continuare, cine este Centrul de Consiliere Mama? Ce își propune Centrul de Consiliere Mama? Ce s-a întâmplat la un an de la deschidere? Ce servicii oferă centrul? Despre toate acestea ne va vorbi Monica Bratosin. Monica a terminat facultatea de psihologie și este consilieră la Centrul de Consiliere Mama. Monica, suntem nerăbdători să aflăm detalii. Centrul Mama este un centru de consiliere pro-viață. Noi credem că viața are valoare și începe în momentul concepției și scopul nostru este să sprijinim prin consiliere și informare toate femeile care sunt în criză datorită unei sarcini nedorite sau cele care suferă în urma avortului, așa cum deja ați auzit. Alături de mine vreau să vă prezint pe Tabita Müller și Ana Prodea. Ambele sunt consilieri acreditate de Asociația Consilierilor Creștini din România și mulțumim lui Dumnezeu că împreună facem o echipă foarte bună, zic eu. Centrul Mama s-a deschis în urmă cu un an în Sibiu ca să împlinească o nevoie pe care o vedem în societatea noastră. La nivelul Uniunii Europene
suntem fruntași. România ocupă primul loc în privința numărului avorturilor, un număr corelat cu numărul de locuitori ai țării, deci procentual. Ocupă locul 2 în privința numărului de mame minore și, din nou, locul 1 în privința ratei de răspândire a sifilisului. Sifilisul este o boală infecțioasă și contagioasă care se transmite pe cale sexuală. Cum vine Centrul Mama în întâmpinarea acestor nevoi de care vorbeam? Noi oferim consiliere în caz de sarcină neplanificată. Știți ce înseamnă o sarcină neplanificată, da? Sau nedorită. Teste de sarcină gratuite, monitorizare Doppler, femeile pot să audă inima bebelușului care bate înăuntru lor. Consiliere post-avort, veți auzi mai multe și despre aceasta puțin mai târziu. Programe educative în licee, cursuri prenatale și pregătire pentru naștere, în special pentru femeile care sunt la prima naștere, dar și consiliere spirituală și suportivă. Avem un an de la înființare, în ianuarie 2015, cu ajutorul lui Dumnezeu, am deschis porțile acestui centru. După vreo 2 ani de rugăciune, a fost un grup care ne-am întâlnit câteva femei, aproape 2 ani și ne-am rugat săptămânal sau la 2 săptămâni și chiar dacă la un moment dat aveam senzația că nu se mișcă nimic și nu se mai întâmplă ce ne dorim, totuși Dumnezeu a făcut posibil să se deschidă Centrul Mama și vrem să îi dăm tot creditul lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru 350 de ședințe de consiliere, 20 de femei vindecate în urma cursurilor post-avort. Un curs post-avort durează între 10 și 15 săptămâni sau mai mult, dacă e cazul. Toate femeile care au venit în criză de sarcină au ales să păstreze bebelușii. 3 femei au început o relație personală cu Domnul Iisus și altele care au depășit episoade depresive sau alte probleme sau crize de felul acesta. Și pentru toate îi mulțumim lui Dumnezeu, fără El nu am fi putut să facem absolut nimic. Și aș vrea acum să o invit pe Ana Prodea să ne spună o mărturie a unei familii care a trecut prin criza unei sarcini nedorite. Aș vrea să vă prezint o familie, un caz. Ea vine dintr-un orfelinat din Sibiu și el vine dintr-o familie dezorganizată dintr-un alt oraș. Deși nu se cunosc prea bine, se căsătoresc. Dar, având în spatele lor fiecare câte un trecut încărcat, cu abuzuri, cu violență, cu privare de afectivitate, toate aceste lucruri au fost niște piedici, niște obstacole în căsnicia lor. Când ea a fost însărcinată cu cel de-al 4-lea copil, trec printr-o criză. În circumstanțele în care se află și diagnosticul că este mama diagnosticată cu hepatită tip B și C și se gândesc să întrerupă sarcina. Amândoi discută și iau această decizie. Apoi iau legătura cu noi și ne spun ce au plănuit și cum s-au gândit ei că este mai bine. După mai multe discuții și, bineînțeles, și rugăciuni, au decis să lasă sarcina. Și prin Centrul Mama, care le-au oferit consiliere prenatală și postnatală, cu sprijinul unor persoane care sunt aici în sală și cărora vrem să le mulțumim mult de tot, pentru că ne-au ajutat și să le răsplătească. Ei au fost ajutați, au primit tratamente medicale, a fost caz de cezariană și bebelușul a trebuit vaccinat și multe alte lucruri de care avea nevoie pentru îngrijirea bebelușului le-am primit din mâna lui Dumnezeu și din mâna unor oameni cu inimă mare.
Bebelușul acum este sănătos, are 11 luni. Am fost, chiar după ce s-a născut, împreună cu soțul meu. Am fost și l-am luat în brațe, ne-am rugat pentru el, l-am binecuvântat și ne-am bucurat împreună cu ei. Bebelușul este bine, se dezvoltă bine, este mereu ajutat cu cele necesare, venim în sprijinul lor și părinții, din motive că sunt la distanță mai mare, în prezent locuiesc în alt oraș, nu au putut să fie aici cu noi, dar se bucură că au păstrat această sarcină și ei sunt conștienți că prin aceasta au intrat în casa lor, a intrat binecuvântarea lui Dumnezeu. Și ei au dat nume acestui copilaș Emanuel. Și aș vrea să închei cu unele cuvinte pe care Maica Tereza le spunea. Nu toți putem să facem lucruri mari, dar toți putem să facem lucruri mici, pline de afectivitate. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare. Se va vorbi și despre consilierea post-avort, despre acest lucru și altele. O să vorbească Tabita Müller și Tabita este consilier licențiat în cadrul Asociației Consilierilor Creștini din România și lucrează la Centrul Mama. Așa după cum se amintea, un alt tip de consiliere pe care le oferim este consilierea post-avort. Această consiliere se adresează femeilor care fie au trecut prin trauma unui avort, fie au pierdut o sarcină. La fel ca și primele amintite, cele care au trecut prin trauma unui avort, cele care au pierdut o sarcină pot să prezinte aceleași simptome și se confruntă cu sentimente de vinovăție sau de neiertare și atunci le recomandăm acest curs. Cursul durează între 10 și 12 săptămâni, așa cum amintea și Moni. Dacă e nevoie, oferim și ședințe suplimentare. O astfel de femeie curajoasă, care a terminat un curs post-avort, este prezentă cu noi aici și o invit pe Cristina să ne spună mai multe detalii. Bună seara! Mă numesc Cristina și vreau să vă prezint așa în mare puțin mărturia mea, cum am crescut de mică în casa Domnului și la vârsta de 19 ani am trecut printr-un avort, în urma căruia am rămas marcată, în așa măsură încât ani la rând nu am putut să mă apropii de un copil sau să aud cuvântul avort sau să iau un copil în brațe. După un anumit timp am fost invitată la Centrul Mama, acolo unde am întâlnit oameni care nu te judecă, nu te întreabă de ce ai făcut, ci ți-l descopere pe Dumnezeu și ți arată cât de mult Dumnezeu te iubește, indiferent de câte păcate ai făcut sau ce ai făcut. La acest curs am învățat, în primul rând, că Dumnezeu este sursa mea de curaj pentru a putea să renunț la păcat. Datorită acestui curs, acum pot să stau în fața dumneavoastră, pentru că înainte nu eram în stare să spun nici celor din casa mea, părinților, fraților, ceea ce am făcut. Am învățat la acest curs sentimente, ca de exemplu rușinea de a sta în fața dumneavoastră, mânia, ura, pe care toate le purtam pe mine, nu pe cei din jurul meu sau pe medici, în niciun caz. Pe mine pentru că mi-am dat seama că copilul care eu l-am pierdut avea viață în mine. Am învățat să mă pot ierta, în primul rând, pentru că știam că Dumnezeu mă iartă. Am învățat să pot să îi dau un nume copilului meu,
să-l pot să îl comemorez, să pot să stau de vorbă cu el. Și un lucru foarte important care l-am învățat și îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a adus la acest curs, este înnoirea minții. Asta ce înseamnă înnoirea minții? Să pot să mă împotrivesc satanei cu cuvântul lui Dumnezeu, cu sângele Domnului Iisus Hristos, care a murit pe cruce pentru fiecare, indiferent că eu am făcut un avort sau indiferent ce am făcut. Iar la sfârșit am învățat să iau curajul Esterei, pentru că să pot să spun și altora despre Dumnezeu și ce schimbări a avut Dumnezeu în viața mea. Datorită acestui curs, eu m-am apropiat foarte mult de fetița mea, pentru că sentimentele ce le-a lăsat avortul, la prima naștere pe care am avut-o după avort, m-au îndepărtat de copilul meu. Și atunci, parcurgând acest curs, mi-am dat seama că acele sentimente m-au îndepărtat de copilașul meu. M-am apropiat foarte mult de soțul meu, pentru că, cum m-am repetat, sentimentele care un avort le lasă te îndepărtează. Pune o barieră între tine, copilul tău și soțul tău. Mulțumesc lui Dumnezeu că am putut să fac pasul acesta, să urmez acest curs și rog ca toți cei care sunt pastori, când se urcă la avon, încercați și predicați și în biserici despre avort, despre sarcini. Găsiți pasaje în care să puteți să le spuneți tinerelor. Pentru că poate sunt multe tinere în biserici care au greșit și nu au curajul să iese în față. Mulțumesc! Mulțumim și noi, Cristina. Pentru că este mai ușor să prevenim decât să tratăm, avem și un program de informare pentru adolescenți și pentru tineri. Programul nostru se numește Cealaltă față a realității și mergem în școli generale, în licee și am fost chiar și la facultăți, unde împreună cu colegul meu, Adi Bratosin, și cu alți voluntari, și pe această cale vreau să solicit implicarea tuturor tinerilor care se află în sală. Suntem foarte solicitați în școlile din Sibiu și avem nevoie de voluntari. În anul precedent au beneficiat de acest program aproximativ 700 de tineri și avem și parteneriate cu profesori. Vreau să-l invit pe părintele Petru Iuga să ne spună mai multe. Bună seara! Sfântul proroc David scrie așa de frumos în psaltire: din gura pruncilor și a celor ce sug ai săvârșit laudă. Mă aflu în această seară cu binecuvântarea înalt preasfântului Părinte Mitropolit Laurențiu la prezentarea publică a Centrului pentru Viață Mama, centru care își propune salvarea a cât mai multor vieți nenăscute și responsabilizarea cât mai multor părinți sau viitori părinți, începând cu elevii din școlile și liceele din Sibiu și nu numai, întrucât dânsii au fost și pe la sate și au încercat să afirme viața și să afirme faptul esențial că viața este darul lui Dumnezeu. În rugăciunea Împărate Ceresc îl numim pe Dumnezeu Duhul Sfânt, dătător de viață. Și de aceea orice încercare consider eu că de a lupta împotriva vieții nenăscute este, până la urmă, o luptă împotriva lui Dumnezeu. Împotriva omului ca chip al lui Dumnezeu menit să ajungă la asemănare, împotriva neamului din care omul vine sau pe care omul l-ar fi putut aduce la viață mai târziu, crescând, și până la urmă neamului românesc. Ca preot misionar și ca profesor de religie la școala gimnazială și la liceu, anul trecut i-am întâlnit pe unii din membrii Centrului Mama, pe doamna Tabita, pe doamna Monica, pe doamna Ana și pe domnul Adrian, care anul trecut au fost invitați de doamna director la Unitatea Școlară Roșia, Școala Nouă,
pentru a le vorbi elevilor din clasele gimnaziale despre copil și viața lui în pântecele mamei, arătându-le mulaje cu dezvoltarea copilului în perioada intrauterină și în situația în care multe adolescente rămân gravide acolo în satele de la Roșia Nouă, imediat după terminarea gimnaziului. Atunci am considerat că ar fi o șansă ca și elevii de la Liceul Tehnologic Transcom din Sibiu, unde de asemenea eram profesor, să afle câteva lucruri despre viață, avort, ce înseamnă să fii părinte informat și ce înseamnă să începi viața cu stângul. Principalii responsabili în educația adolescenților și a tinerilor suntem noi, cu toții deopotrivă, părinți, educatori, societate. O atitudine neutră sau indiferentă din partea noastră nu poate constitui în niciun caz o soluție. Într-o societate hipersexualizată, da, prin televiziune, prin toate, nu este film, nu este, știu eu, să nu fie o scenă oarecare, așa, unde tinerilor li se spune să trăiască în plăcere, indiferent de consecințe, consider că Centrul Mama, prin membrii foarte implicați, da, prin responsabilitatea și dăruirea lor și prin mijloacele materiale și informaționale pe care le dețin, mulți tineri au aflat prin comunicări, mese rotunde, vizionări de film și discuții, multe aspecte care țin de o viață autentică. Există diferite riscuri la care se supun cei neinformați corespunzători, care în momentele grele sau în greșeli, nefiind sprijiniți, necomunicând cu părinții, ajung la prietenii pripite și nepermise, la avorturi, familii instabile, iar uneori consecințele pot fi devastatoare și foarte grave. De aceea consider extraordinar faptul că au putut fi salvați unii copii de la avort datorită consilierii și susținerii active pe care o posibilă mamă aflată în impas a primit-o, că dincolo de cuvinte, această femeie a putut auzi inimioara pruncului ei prin aparatură pusă de la dispoziție, producând astfel o sensibilizare cu impact puternic care a dus la salvarea vieții pruncului. De aceea îl rog pe Dumnezeu să binecuvinteze în continuare munca începută anul școlar trecut și să aducă roadă însutită, știind că împlinirea oricărei familii se produce prin darul sacru al nașterii și creșterii de prunci pentru împărăția lui Dumnezeu. Închei cu dorința ca fiecare mamă care se află vreodată în momentele de cumpănă, de suferință, să aibă pururi în fața ochilor minții cuvintele prorocului Isaia, de la capitolul 40, versetul 11, și anume că Dumnezeu pe miei îi va purta la sânul său și de cele ce aleptează va avea grijă. Deopotrivă să-și amintească cuvintele Mântuitorului: lăsați copiii să vină la mine și nu-i opriți, că a unora ca aceștia este împărăția lui Dumnezeu. Vă mulțumesc! Mulțumim! La fel cum se menționa, mergem în licee, în școli și le prezentăm tinerilor riscurile la care ei se expun dacă aleg un anumit stil de viață. Și vorbim despre sarcina nedorită, despre avortul și consecințele fizice și emoționale, bolile cu transmitere sexuală, pornografie, homosexualitate și la sfârșit îi îndemnăm la abstinență și chiar să semneze un legământ de puritate. Despre cursurile prenatale o invit pe Moni. Femeile care hotărăsc să păstreze copii sunt invitate să ia parte la cursul prenatal. Este un curs în cadrul căruia învață care sunt modificările care au loc în corpul lor în timpul sarcinii, despre alimentație, exerciții de respirație și exerciții fizice, dar și despre travaliu, naștere, la ce să se aștepte și puțin despre îngrijirea nou-născutului. Aici aveți în imagine câțiva dintre beneficiarii indirecți ai cursurilor noastre. La acest curs participă și femei însărcinate care și-au dorit copiii, dar le prinde bine să afle mai multe informații despre perioada de sarcină și naștere. Un colaborator de-al nostru, apropiat în acest domeniu, este domnul doctor pediatru Sorin Iurian, care este astăzi aici cu noi și căruia vrem să-i mulțumim
Și aș vrea să ne spună scurt, în ciuda programului aglomerat pe care îl are, ce îl motivează să fie partenerul nostru și să fie alături de noi. Bună seara! Mulțumesc pentru invitația dumneavoastră caldă de a veni aici în mijlocul dumneavoastră. Ce mă motivează ar fi dragostea pentru puișori. Practic, printr-o conjunctură de factor am ajuns pediatru. N-a fost intenția mea inițial, dar așa a vrut Dumnezeu și mă bucur foarte mult pentru că El le are toate în grijă și în rânduială. Și pentru că, de fapt, în fiecare copil, noi vedem, de fapt, îl vedem pe Dumnezeu. Și din momentul concepției, chiar dacă poate a fost o sarcină neplanificată, care din punctul de vedere este una, sau chiar dacă a fost o sarcină nedorită, care din punctul de vedere este altceva, cu toate acestea este vorba de dorința lui Dumnezeu de a fi viața acolo. Și totdeauna mă impresionează, dar întotdeauna, când îl citesc, Psalmul 139, mi se pare atât de deosebit și, cum spune acolo, cum Dumnezeu țese într-un loc tainic, ca în adâncimile pământului, în chip tainic, și cum ne vedea Dumnezeu pe noi când noi eram plozi fără ochi. Deci, în primul rând, dragostea pentru copii. N-am crezut să mă pot apropia de ei mai mult, dar simt că am o legătură cu ei și mă bucur să-i pot consulta, să-i pot vedea, să-i pot discuta cu ei, să-i pot provoca la anumite situații, că sunt mai mari un pic, și pot discuta cu ei, dar oricum sunt niște ființe în care îl văd pe Dumnezeu și mă bucur că Dumnezeu îmi dă această șansă de a lucra cu ei, de a câștiga de la ei, de a primi de la ei și de a da și eu la rândul meu, dacă pot, cât pot pentru ei. Vă mulțumesc mult că pot să fac. Oricum n-am făcut mare lucru dar cu drag. E mai mult așa, nu a fost o implicare foarte profundă, dar cât am putut m-am implicat și sper să pot ajuta și în continuare cu drag la toate, invitațiile noastre. Ce am făcut, practic, pe scurt, doar am consultat copiii și am discutat cu mamele, cu sfaturi de creștere, mai ales în primul an de viață. E vorba de mămicile care aveau cu sugari până la un an de viață și cum am putut așa să le pot sprijini, să le pot ajuta cu informații. Vă mulțumesc mult și vă doresc mult succes în continuare. Domnul să vă binecuvinteze, pentru că ceea ce faceți făcând așa ca pentru Domnul, și Domnul să fie slăvit pentru toate, pentru că a Lui sunt toate lucrurile din lumea asta. Amin. Cred că dacă mă pun în locul tuturor mămicilor de aici, domnule doctor, nici nu știți ce mare ușurare este că atunci când copilul ți este bolnav să ai un medic care să-ți spună stați liniștite că nu e nimic sau se poate trata, sau un cuvânt de încurajare. Asta face extraordinar de mult și mămicile sunt de acord. Ne apropiem de încheierea evenimentului nostru. Vreau să-l invit aici în față pe Adi Bratosin. Adi este, pe lângă faptul că este în parteneriat cu soția lui la Centrul de Consiliere Mama, este și un foarte implicat personaj la Centrul de Consiliere. Adi este licențiat în psihologie și predă în cadrul departamentului școlii-licee, despre care v-au vorbit fetele în seara aceasta. Și Adi ne va spune ceva foarte important și trebuie să fim foarte atenți. Mult, Cristina. Mi-aduc aminte, eram acum o lună și ceva la Cluj, la un eveniment care are legătură cu seara aceasta, legat de cum să promovăm și să prețuim viața. Și una din afirmațiile pe care am auzit-o acolo e că 80% din mamele care se gândeau să avorteze ar fi ales să păstreze copilul dacă ar fi avut suportul partenerului sau al celor din jur. Și atunci pentru mine a devenit și mai clar că, de fapt, copiii, avorturile, nu sunt doar o problemă strict feminină a mamelor, ci e problema noastră a tuturor, e provocarea noastră, e provocarea pentru noi toți. Din păcate, în România s-a creat o cultură și o mentalitate care promovează soluția aparent ușoară
Scapă-te de copilul nedorit, trăiește-ți viața, nu lăsa un lucru minor să-ți întunece planurile și cariera ta. Dar, de fapt, niciodată nu este o soluție viabilă să iei viața, niciodată, de fapt, asta nu te va ajuta, ci, de fapt, cred că împlinește acel proverb românesc din La Câmpuț. Suntem aici datorită multora dintre dumneavoastră. Cred că tot ceea ce ați auzit în seara aceasta este Harul lui Dumnezeu, este planul lui Dumnezeu și am vrea așa de mult ca atenția să nu fie asupra noastră sau Centrul Mama, ci de fapt asupra faptului că Dumnezeu este la lucru. Că Dumnezeu iubește pe români și vrea să salveze aceste noi generații care vin. Și Dumnezeu ne cheamă să fim parteneri în asta. Să fim ambasadori ai vieții, să fim cei care promovează viața. Să fim cei care în următoarea situație în care auziți o prietenă, o colegă, o vecină care spune vai, am rămas însărcinată și nu știu ce să fac, să fie cineva lângă ea care să o ajute să privească lucrurile din perspectiva corectă. Să o ajute să înțeleagă valoarea vieții și să ia cea mai bună decizie pentru ea și pentru familia ei în anii care vor veni și pentru veșnicia ei și a sufletului pe care îl poartă în pântece. Ceea ce vrem în seara aceasta este să vă provocăm să vă gândiți, să vă rugați, să continuați să fiți partenerii noștri. Aveți pe masă un plic în care se găsește un cartonaș cu câteva opțiuni de parteneriat. Puteți face o donație pentru seara aceasta, puteți alegeți să susțineți lunar, lucrarea pe care o facem prin Centrul Mama, puteți alege să faceți o sponsorizare prin firma sau serviciul pe care îl alegeți, puteți să vă folosiți alte daruri, alte talente pe care le aveți, puteți să vă oferiți ca voluntar pentru implicare în aceste evenimente, puteți să alegeți să sponsorizați următoarele evenimente pro-viață pe care le organizăm. Și mai ales vă rugăm, lăsați-ne impresia noastră. Pe spate aveți o rubrică de comentarii și sugestii. Nu ne interesează sau nu căutăm în primul rând banii dumneavoastră, ci vă vrem pe dumneavoastră. Lucrarea aceasta nu se face doar printr-o mână de oameni, ci se face prin contribuția mică pe care fiecare dintre noi ne putem aduce, prin rugăciune, prin implicare, financiar, folosindu-ne darurile, abilitățile, resursele pe care Dumnezeu le-a credințat. Nu vrem să promovăm o anumită cauză, o biserică sau mai știu eu ce, ci de fapt vrem să promovăm viața. Vrem împreună să luptăm pentru viață în toate aspectele ei și să fim acei ambasadori ai vieții, să fim oamenii care încurajează pe cei din jurul lor să prețuiască viața, să iubească viața, să-L iubească pe Dumnezeu și să se lase la dispoziția lui Dumnezeu. Și mă gândesc ce moștenire mai frumoasă putem să lăsăm, ce impact mai profund decât acela să știm că am fost folosiți de Dumnezeu să salvăm viața unui copil, să dăm o perspectivă cerească unei familii aflate în necaz, să ajutăm oamenii să-și pună încrederea în Dumnezeu. Și unul dintre lucrurile cele mai frumoase pe care le-am văzut a fost cât de mult onorează Dumnezeu pașii de credință pe care oamenii fac. Mi-aduc aminte de primul cuplu care a venit la noi la Centrul Mama. Chiar în sâmbătă a fost o săptămână intensivă de antrenare în luna ianuarie anul trecut, iar s-a încheiat antrenamentul, sâmbătă a fost deschiderea oficială a centrului și undeva sâmbătă seara pe la ora 10 stăteam și mă gândeam, măi, tot efortul ăsta, toată zdroaba asta, oare va conta, oare îi va păsa cuiva? Și la 10 seara mă sună un prieten din biserică care spune, Adi, eu am un coleg care are o prietenă, prietena a rămas însărcinată și părinții pun mare presiune pe ei să avorteze și ei nu știu ce să facă. Pot să vorbească cu voi? La 10 seara sâmbătă. Și am spus, da, cum să nu? Ne-am sunat și săptămâna următoare ne-am întâlnit cu ei. I-am ajutat să vadă toate aspectele situației în care erau, să vadă că de fapt merită să prețuiască viața și au ales să păstreze viața. Acum au un bebeluș, au un băiețel sănătos, iar părinții care puneau presiune pe ei să avorteze, acum sunt niște bunici fericiți care se laudă tot timpul cu nepoțelul lor. Se vedeau, în acele momente de criză, se vedeau singuri că nu-i nimeni de partea lor și că nu știu ce să facă. După ce, prin credință și cu curaj, au spus, nu, vrem să dăm viața acestui copil, vrem să păstrăm viața acestui copil, Dumnezeu a transformat mediul lor și a schimbat inima părinților și a celor din jurul lor și au primit foarte mult suport. Totul începe cu o hotărâre pentru viață. Și asta e ceea ce vă provoc și eu în seara aceasta. Cu toții să stăm înaintea lui Dumnezeu să ne gândim, Doamne, cum vrei și pe mine să mă chem, să lupt pentru viață, să promovez viața, să susțin viața. Și vrem să luăm câteva minute în care fiecare să vă gândiți, să vă rugați, să vedeți ce vă pune Dumnezeu pe inimă. Și ce ne dorim tare mult e ca în anii ce vor veni, prin Harul Dumnezeu,
să luptăm împreună pentru viață aici în Sibiu și mai departe. La sfârșit, la final, puteți să luați aceste plicuri și să le lăsați într-o cutie care va fi acolo la ieșire. Și de asemenea, pe masă găsiți, fiecare ați primit un pix și un mic de notițe pe care puteți pune pe frigider să vă notați un lucru sau altul de care aveți nevoie. O mică amintire de la seara aceasta. Mulțumim! Am început cu rugăciune și vrem să sfârșim cu rugăciune. De aceea aș vrea să îl invit aici în față pe domnul pastor Ioan Șimon de la Biserica Stânca din Cisnădie pentru a încheia frumos și cum se cuvine. Dar după ce se va ruga domnul pastor, ne vom lua câteva minute pentru a parcurge puțin fluturașul care ne stă înainte și pentru a ne hotărâ ce facem, dacă facem acum o donație, dacă ne angajăm pe viitor, ați văzut ce scrie pe bilețele. Deci câteva momente după rugăciune vă rog să rămâneți pentru a completa fluturașul și apoi un ultim cuvânt. Din câte am văzut eu, deja unii s-au decis, s-au început. Să ne rugăm, eventual să ne ridicăm în picioare. Tatăl nostru, în numele Fiului Tău Iisus Hristos, îți mulțumim în această seară pentru ocazia aceasta pe care o avem de a fi împreună în locul acesta. Pentru că știm din cuvântul Tău că pentru a fi eficienți, pentru a fi bine pregătiți în a aduce viața acelora care au nevoie de ea, trebuie mai întâi ca noi înșine să cunoaștem viața. Și te rugăm pentru aceia care sunt implicați în mod special din cadrul proiectului acesteia Mama, ei înșiși să fie născuți din nou, să te cunoască pe tine, ca să poată transmite mai departe acest lucru și altora. Te rugăm, binecuvintează-te în lucrarea lor, fii tu cu ei, te rugăm de asemenea pentru sponsorii care au pregătit masa aceasta, pentru cei care au fost implicați într-un fel sau într-altul, binecuvintează-te tu pe toți. Te rugăm toate aceste lucruri în numele Fiului Tău Iisus Hristos. Amin. Ne luăm câteva momente pentru a completa formularele, fluturașii. Din nou, din partea organizatorilor, nu este obligatoriu, nu este ceva obligatoriu, dar dacă Dumnezeu v-a pus pe inimă și vreți să întindeți o mână de ajutor acestei lucrări, cu mare drag se primește. Tot organizatorii ne mai roagă să completăm numele și adresa. Asta nu pentru că ar vrea ei neapărat să știe cine a făcut donația și cât, ci pentru a vă oferi o chitanță, să vă trimită o chitanță pentru donație la adresă.
Și pentru că se aud zumzete, înseamnă că soții s-au consultat cu soțiile și au completat. De obicei soțiile completează, așa-i? Cam așa se întâmplă. Femeia este ajutorul potrivit. Vă mulțumim pentru participarea la întâlnirea aceasta și aș vrea să mulțumim unor parteneri foarte importanți care au făcut posibilă întâlnirea aceasta și care știe Dumnezeu cât fac pentru această lucrare extraordinară. Așa că mulțumim partenerilor Centrului Mama, pe foc.ro, mulțumim CBS Eastern Europe, restaurantului Bliss pentru primirea aici și pentru discreția și delicatețea oamenilor care ne-au servit în această seară. Și mulțumim partenerului media, Radio Vocea Evangheliei Sibiu, care vă dorește la mulți ani în continuare în lucrarea frumoasă pe care o faceți. Dumnezeu să vă dea o seară binecuvântată, o noapte odihnitoare și să nu uităm să luptăm împreună pentru viață, pentru că este un scop pe care Dumnezeu ni l-a pus înainte și pentru asta vrem să luptăm. Numai bine vă dorim tuturor! Noapte bună!